În județul Suceava au fost adunate peste 2000 de semnături pentru susținerea înființării Partidului Mișcarea Populară. În județul Suceava, cel mai probabil coordonator al organizației Mișcarea Populară va fi Corneliu Popovici, fost secretar de stat în Ministerul Turismului, atunci când acesta era condus de Elena Udrea. Corneliu Popovici vine din PSD, unde a avut funcția de secretar executiv până în anul 2009, când a decis să părăsească partidul și să se înscrie în PDL. După declarațiile deputatului PDL Elena Udrea, Partidul Mișcarea Populară avea să se înscrie marți la tribunal. Tot i-a avansat și numele Eugen Tomac pentru funcția de președinte al formațiunii până la congresul noului partid. Elena Udrea a mai declarat că Mișcarea Populară va fi, în viziunea ei, un proiect comun cu PDL.